pistă nu a fost inaugurată decât un an mai târziu. Și cei doi arhitecți, care, așa se spune, nu ar fi avut nicio legătură de rudenie, William și Adam Clark, au realizat și tunelul pe care îl vedeți în prelungirea acestui pod. Din când în când merge, el am văzut, cel puțin acum, vara trecută mergea. Acesta este celebrul tunel construit de cei doi arhitecți, unul irlandez, altul provenea din Marea Britanie. Și acesta a fost inaugurat tot pe la jumătatea secolului al XIX-lea.